insultes sa femme, insultă pe soția lui, fils de pute. copil de curvă. Donc c'est un homosexuel. Că este un homosexuel. Mais c'est normal. Deci este normal. Tu insultes ta femme, Tu insultezi pe soția ta, fils de pute. copil de curvă, Donc tu es homosexuel. și tu ești homosexual. Logique. Et il y a des femmes Și sunt femei qui insultent care insultă leur mari. bărbaților. PD va. PD va. PD va. Că ești un bulangiu. PD va. Bulangiule. Boulangiule. Boulangiule. Bulangiule. Quand toi la femme, Când tu, femeia, tu insultes ton mari. când insultezi pe bărbatul tău, PD. PD, Ça veut dire que o să zică că ah, tu as raté ton but. tu ai ratat butul tău. Puis c'est ton mari qui t'a marié. Pentru că tu te-ai măritat cu un bulangiu. Va se nuire avec les hommes. El o să se culce cu Ça bărbații, veut dire que o să zic, înseamnă că c'est toi le problème. tu ești problema. Parce que si tu avais joué ton rôle, si tu avais joué ton rôle, Pentru că dacă tu jucai rolul tău, il ne serait pas pédé. el nu era bulangiu. Il est pédé. El e bulangiu. Tu l'insultes pédé Tu îi spui că el e bulangiu parce que pentru că c'est toi qui l'as rendu pédé. tu nu ți-ai asumat rolul de femeie. Donc tu es la faiseuse des pédés. Tu l-ai făcut.